Multe se mai întâmplă pe lumea asta și să știți că unele întâmplări pot părea de necrezut. Dar hai să vă povestesc una din ele. Întâi să mă prezint. Sunt Merlucius și sunt inginer constructor. Am lucrat pe multe șantiere. A fost anul trecut. Conduceam niște lucrări undeva la munte. Trebuia să facem un drum către o mină de cupru. Venise primăvara și în bălțile rămase după topirea zăpezii zburdau o mulțime de vietăți, dezmorțite după iarna geroasă. Broscuțe, dar și tritoni. Am aflat mai târziu că tritonii sunt tot broscuțe, mai ca o coadă. Tocmai urmăream pe hartă traseul drumului când deodată aud două voci. Acum știu că nu o să mă credeți, dar vorbeau o broscuță și un triton, broscuța Bombina și tritonul Billy. Rămăsesem fără grai. Ce puteam face? Doar să-i ascult. Și uite ce își spuneau. Ia privește acolo. În zare, vezi copacii aceia? Sunt așa de frumoși, parcă sunt îmbrăcați în haine strălucitoare. Parcă sărbătoresc primăvara. Și cerul e așa de albastru, e minunat, e extraordinar. Tare îmi doresc să ajung acolo. Un triton ca mine ar trebui să fie mereu în căutarea aventurii. Și ce te-ar opri să ajungi acolo? Ești tânăr, puternic și isteț. E drăguț din partea ta să-mi spui asta. Dar habar nu am cum aș putea să ajung acolo, la copacii aceia. În primul rând n-am nicio hartă. Și pe urmă, nu uita că eu nu pot decât să sar dintr-o baltă în alta. Altceva nu pot. Dar ce mai contează ce vreau eu? În curând, tot ce o să se vadă o să dispară, pentru că oamenii vor să facă un drum către mina de cupru. Și am mai aflat că inginerul acela Merlucius, îl știi, o să conducă lucrările și asta înseamnă că drumul o să fie gata foarte repede. Tipul e foarte priceput. Îți închipui ce se va întâmpla? Sunt sigur că poți să-ți închipui. Familia mea și toți prietenii mei vor suferi. Simplu, pentru că o să dispară locuințele lor, adică bălțile în care trăiesc. Acestea or să sece în urma lucrărilor și ei nu o să mai poată pleca mai departe. Nu au cum. Ca să se salveze, n-au cum. Nu au pe unde. Nu au bălți în care să sară dintr-una în alta. Îmi pare așa de rău că i-am lăsat singuri. Nu cred că o să mai aibă vreo șansă să scape. Ei, dragul meu, întotdeauna există o șansă. Află că mătușa mea, o broască bătrână și înțeleaptă, cunoscută sub numele de Grenui, ne poate ajuta. Ea știe totul despre ținuturile astea. Are picioare puternice, poate să reziste multă vreme fără apă, cam de necrezut pentru o broască, și sunt sigură că a umblat peste tot. Și e un fel de vrăjitoare, să știi. Da, bine. Și eu credeam că o să mă ajuți cu un software, un program, o aplicație pentru cartografie. Sau, mă rog, măcar cu sfaturi care să-mi fie de folos, să mă ajute să-mi duc familia de aici. Și tu îmi spui tot felul de povești și baliverne despre tot felul de vrăjitori și vrăjitoare. Nu fi așa de neîncrezător. Să știi că Grenui poate să apară în visele oamenilor. Da, și să-i convingă să schimbe planurile. Degeaba. Nu mă convingi că o broască poate să construiască o strategie, un fel de a opri acel drum. Nu mă convingi de așa ceva, sub nicio formă. Pentru mine contează doar hărțile, sateliții, ecuațiile. Așa sunt eu, astea sunt lucrurile care mă conving. Iar o broască vrăjitoare e frumos, dar rămâne o poveste pentru a dormi copiii. Ei, cine știe? A doua zi, după ce ascultasem pe Billy și Bombina, să nu credeți că o luasem razna, m-am dus în birou de pe șantier. Nu mă simțeam prea bine, aveam o infecție veche și îmi treceau prin minte fel de gânduri.
Tare bine ar fi fost să meargă mai repede lucrările astea pentru drum. Of, de n-ar fi fost infecția asta care m-a oprit să muncesc din greu. Văd că nu-i dau de capăt deloc. Iar doctorul, ce să zică, să o las mai moale cu munca și să-mi văd de tratament, că altfel se pare că o să petrec multă vreme prin spitale. Și pe urmă, uite, chiar nu înțeleg, nu pricep cum de nu s-a găsit vreun tratament mai eficient pentru o infecție, cu toate că există atâtea antibiotice moderne. Și n-am atâtea de făcut, că nu-i doar drumul. Mai trebuie drenate bălțile alea de lângă drum, sunt prea multe și ne încurcă, asta e. Trebuie turnat beton, trebuie să fie gata suprafețele pe care se vor face magazinele și benzinării. Și pe urmă, tare mi-ar plăcea să văd că drumul, odată terminat, o să schimbe aspectul locurilor de aici, că nu o să se mai vadă râul ăla mâlos și mai ales nu or să mai fie bălțile pline de animale dezgustătoare. Nu văd niciun folos al bălților și animalelor sălbatice, că pe urmă betonul e mai bun. Iar dacă avem vite și oi, păi e destul ca să avem ce pune pe masă. Au mai trecut câteva zile. Cred că aveam febră, așa că m-am retras în camera ce o aveam aproape de șantier. Eram tare obosit și m-am culcat. Și îndată am căzut într-un somn adânc. Am visat un vis tare ciudat. Și în visul ăsta mi-a apărut o broască albastră. Ce râu minunat! Ua, ia te uită, ce limpede! Se vede pietrișul de pe fund și uite ce copaci falnici! Dar ce-o fi acolo? Acolo, în norul acela de ceață, o broască albastră? Nu vine să cred. Păi broaștele sunt verzi, eu așa știam, nu? Iar copacii, acum îmi dau seama, copacii nu-s verzi. Sunt argintii, dar ce frumusețe! Salut, prietene! Cum te simți în noaptea asta cu lună roșie? Sper că ești sănătos și fericit. Păi, tu ești o broască. Cum te poți vorbi? Nu te mira, pot vorbi în toate limbile oficiale din Uniunea Europeană. Ba, chiar și în câteva limbi din Africa. Am rude apropiate acolo. Dar pari atât de trist și de obosit. Ce ți s-a întâmplat? Păi uite ce e să-ți spun, că mă chinuie de o vreme o infecție foarte rea și doctorii nu-i găsesc leac, iar antibioticele astea obișnuite n-au niciun efect. Viața mea a devenit un chin și uite că din cauza asta nu pot să-mi fac treaba. Drumul ăsta ar fi trebuit să fie gata de mult, dar uite, eu în loc să viu pe șantier, zac în pat. Dar există un tratament. Spune-i doctorului tău să-ți facă o rețetă pentru un compus proteic, carboxilic, extras din mucusul de pe pielea broscuței Bombina variegata. Trebuie să știe de el. Dă rezultate excelente în multe cazuri. Ei, dragă broască albastră, să știi că o să-ți urmez sfatul și sper din toată inima să fie bine. Și mai sper ca și doctorul ăsta al meu să fie de acord cu tratamentul. Vai ce vis, ce-o fi oare cu mine? M-am trezit și am privit nedumerit în jur. Eram tot în camera ce-mi devenise familiară.
Nu știu cum, dar am adormit la loc. Și în vis a apărut din nou broasca albastră. Salut, broasca albastră! Ei, uite, iar văd o broască albastră așezată pe un bolovan pe malul râului. Ăsta e un alt vis, dar e tot așa de ciudat. Salut, prietene! Cum te simți în noaptea asta cu lună roșie? Sper că acum ești sănătos și fericit. Să știi că totul a mers bine. Doctorul mi-a dat rețeta pentru preparatul acela recomandat de tine. Și tratamentul, uite că și-a făcut efectul și îți mulțumesc foarte mult. N-ai pentru ce? Mă bucur că ți-am fost de folos. Dar vreau să ți prezint pe prietenii mei, Bombina și Billy. Ce simpatică întâlnire în visul tău! Mă bucur să te cunosc. Hei, salut! Mă bucur să te întâlnesc. Te invităm la o petrecere de rămas bun a tritonilor. Păi, de rămas bun? De ce de rămas bun? Să-ți explic. Tu o să construiești drumul și ai mei o să dispară foarte curând după aceea. Odată cu ei o să dispară și prietena mea, Bombina, împreună cu tot neamul ei. Bălțile vor seca, dar noi o să facem tot ce ne stă în putință să găsim o cale în așa fel încât specia noastră să trăiască mai departe, chiar dacă noi dispărem. Iar copiii voștri, cei care locuiesc prin împrejurimi, ori să vadă că râul și pădurea în care se jucau de-avați ascunserea și în care aveau lecții de biologie nu mai există. Iar tinerele mame or să găsească probabil alt loc frumos în care să-și ducă bebelușii. Probabil. Așa că avem o mulțime de făcut în timpul atât de scurt ce ne-a mai rămas și de asta avem nevoie de o petrecere de rămas bun ca să începem cu forțe proaspete. Așa că ești invitat, dragul nostru Melucius. Vai de mine! Păi văd că eu sunt cel care vă face tot răul ăsta. De ce să mă invitați? Și pe urmă, ce vreți să faceți în timpul scurt care v-a rămas? Te invităm și pe tine, pentru că toți trebuie să înțelegem că în natură totul se reglează. În viața mea de broască am văzut multe locuri distruse de civilizația umană. Noi, speciile umile, ținem pe umerii noștri toată viața de pe pământ și le oferim oamenilor tot ce au nevoie. Dar e trist, foarte trist, că la capătul drumului omenirea vrea ca noi să pierim. Da, să știți că nu-i dorința mea să vă distrug familiile. Eu doar vreau să construiesc drumul, nu vreau altceva. Dar nu găsesc altă cale decât drenarea bălților și așternerea stratului de beton. Dar există o cale. Chiar și noi, broaștele și tritonii, recunoaștem că e nevoie de un drum nou, că voi, oamenii, trebuie să folosiți ceea ce se scoate dintr-o mină ca să vă puteți dezvolta. Dar lucrurile astea se pot face și altfel. Trebuie doar să ceri ajutorul ecologilor ca să salvezi bălțile și al proiectanților ca să gândească un coridor pentru drum, așa încât să păstreze toate zonele verzi și să nu distrugă bălțile care scasa tritonilor și broscuțelor. Și uite așa, drumul o să fie folositor nu doar vouă, oamenilor, dar și nouă. Și ar mai fi ceva. Drumul poate înlesni accesul spre un parc natural în lungul râului. Poți face toate astea, nu crezi? În fine, am scăpat de infecția aceea rea. Hotărâsem să deviem drumul ca să protejăm bălțile broscuțelor și tritonilor. Se făcuse cald, adia un vânt plăcut și am auzit pe Billy și Bombina. Erau tare bucuroși. Tocmai au aflat veștile bune. Constructorii, adică noi, vor avea grijă de locuința lor, iar Billy își vede împlinită dorința de a călători. Păi uite așa a fost, chiar așa. Uite că dorința ta e pe cale să se împlinească. Să ai călătorie frumoasă, dragul meu,
și sper că te vei bucura de priveliștea minunată. O să simt lipsa, scumpa mea prietenă. Sper să ne revedem cât mai curând, pentru că nu contează specia dacă dragostea e adevărată. Sunt sigură că ne vom revedea chiar mai curând decât crezi și ne vom bucura împreună de pădurea, râul și bălțile noastre dragi. Noi le-am salvat. Dar am și o surpriză. Ia uite ce țin în lăbuța stângă. Niște col de hârtie. La ce trebuie? Am aici un contract pentru un grant de mobilitate pentru proiectul nostru, călătoria de la bălțile dragi până în ținutul copacilor strălucitori. Avem finanțare de la Uniunea Europeană prin programul Erasmus+. Iupi! Excelent, grozav, super! O să împărtășim și altora experiența în protejarea habitatelor pe care am câștigat-o aici, în satul nostru. Și așa o să-i convingem pe toți, mai ales pe tinerii din generația Z, să se implice în dezvoltarea durabilă locală. Asta e soluția pentru o viață excelentă. Tuturor ne va fi bine.